Bună, bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Știu că n-am mai filmat de foarte mult timp, dar am avut niște probleme și n-am reușit să combin și problemele și filmatul, așa că n-am mai făcut nimic. Dar videoclipul de astăzi o să fie un videoclip mai lung, pentru că iar nu voi mai filma o perioadă, pentru că o să mă operez la dinți și atunci nu o să mai pot vorbi, nu o să mai pot mânca, aia e altă problemă. Dar 2-3 zile nu cred că voi fi în stare să fac nimic. Apoi voi vedea cum va decurge toată chestia asta. Așa că vreau să fac astăzi un videoclip mai lung și sper să îmi și iasă. Sper să reușesc să fac asta, pentru că mâine plec la Pitești și iară nu mai fac nimic. Dar o să încep cu un haul de cumpărături, pentru că am fost într-o zi în oraș, am dat o tură pe la Mandarin, pe la Pepco și Lidl și nu mai știu dacă am de la Lidl ceva, dar mă rog. Dar am fost și în centru pe la Mandarin și am fost și la magazinul acela chinezesc. Așa că am luat de pe mai multe locuri. Sper să rețin care de pe unde și ce prețuri au, dacă nu asta este. Dar o să încep cu ce am luat de la Pepco, că sincer n-am luat foarte multe lucruri, dar am luat. Am luat chestia asta, sunt prosopele de bucătărie și mi-a plăcut muțunachiul ăsta, chit că o să se facă zob la sunt de bucătărie și am dat pe astea două 16 lei. Dar mi-au plăcut așa de primăvară. Mi s-au părut faine. Apoi am luat la 8,50 lei caietul ăsta de sticăre cu animăluțe pentru jurnalele acelea de travel, dar și cel pe care l-am început cu vederi. Și mi s-a părut că are animăluțele mult mai faine decât ceea ce am eu. Aici la final are și un carton din ăsta pe care poți să lipești animalele astea, dar eu mă gândeam să îl folosesc ca și copertă la un jurnal de travel pe care vreau să-l fac, pentru că aș vrea să plec într-o excursie totuși. Și ia priviți, panda. Da, de asta l-am și luat. Atât a fost de la Pepco. Apoi am fost la o librărie aici cu diverse chestii de pictură, de artă în general și de papetărie, care e foarte scumpă, sincer, dar nu. Și am găsit aceste sticăre care sunt sub formă de timbre și le-am luat tot pentru acele jurnale de călătorie și acestea. Nu știu cât se vede. Dar mi-au plăcut, sincer nu mai știu cât am dat pe ele, dar nu foarte mult, în jur de 8 lei, 7 lei ceva una. Apoi am fost la Mandarin, după cum v-am zis, și am luat frunza aceasta la 3 lei. Știți că am făcut chestia aia pentru toamnă, cu ghindă și ce am mai pus pe acolo. Și a fost niște struguri sau ceva, frunze și așa. Și mă gândesc să o folosesc în videoclipul de astăzi. Apoi la 5 lei am luat șervețelele acestea cu căsuțe cu păsărele, căsuțe pentru păsări. Și mi-a plăcut că dau așa un vibe de primăvară. La Pitești o să-mi iau ceva de lucru, dar voi lua strict pentru colaje. Nu voi face decorațiuni sau chestii și nici tehnica aceasta șervețelului nu cred că o voi lua. Sau? O să văd. La 3 lei am luat chestia asta din pâslă și tot așa mă gândeam să o folosesc la ceva. La 5 lei am luat alt tip de șervețele și mi-a plăcut că astea sunt din bambus.
Așa că, da. La 3 lei am luat florile acestea așa din hârtie, sunt decupate și tot așa vreau să le folosesc în video, în ceea ce voi face astăzi. Și la 18 lei am luat coșulețul acesta din metal și mi-a plăcut că pot să, aici pe masă am toate nebunile, le-am pus în tăvițe din acelea și nu mă ajută cu nimic în tăvițe, așa că de-aia l-am luat ăsta și din metal nu mi s-a părut chiar atât de scump. La magazinul ăsta de lângă mine am fost și am luat două chestii care au apărut acum cu Paștele și no. Și la 12 lei am luat iepurașii aceștia din lemn. Și la 8 lei aceștia din, cred că sunt ceva lut. Și apoi am fost la magazinul acela chinezesc, cum v-am zis. Acolo am dat o grămadă de bani. Mi-am luat suport, nu știu cum e. Arată așa. Sper să nu se zgâlție și ăsta. Am dat 21 de lei pe el. Mâine o să-l pun pe geam și o să văd cum merge. Dar sincer sper să fie mai ok decât ceea ce am cumpărat până acum. Că deja sunt la al 3-lea sau al 4-lea suport din ăsta și nu îmi place niciunul. La 6 lei am luat fluturașii aceștia care sunt dintr-un plastic așa transparent. Așa spre roz, nu știu cum. Așa arată și pe o parte și pe alta. Și tot așa am luat pentru videoclipul de astăzi, deși mai am fluturași, dar mi-au plăcut așa cum arată. O să văd care din ei o să-i folosesc, că mi-am scos ce e pe aici, iar am scos toate nebunile și o mulțime de chestii. La 5 lei mi-am mai luat danteluța aceasta cu floricele, frunze, flori, ce Dumnezeu e pe aici. La 6 lei am luat banda aceasta și mă gândesc să o folosesc tot așa în clipul de astăzi. Am luat și 2 fluturași așa, ăștia la 4 lei, din dantelă. Da, asta cred că atunci când voi folosi la jurnale sau la ceva cusut, o să folosesc chestiile astea. La 12 lei am luat o stropitoare și am luat-o pentru că vreau să fac ceva de primăvară. 2 decorațiuni aș vrea să fac astăzi. Mai mult sigur nu o să am timp. Și da, de asta am luat-o. Și am mai luat o chestie la 8 lei. Coșulețul acesta. Tot pentru decorațiune. Am cumpărat și oulețele acelea de Paște de la SH și aș vrea să le folosesc. Și ultimul lucru pe care l-am luat, la 8 lei, e hârtia aceasta de împachetat sub formă de ziare. Și chiar îmi place vibe-ul ăsta de vintage așa. Așa că de-aia am luat. Am zis că nu mai cumpăr, cam la hârtie de toate tipurile. Dar nu m-am putut abține. După cum vedeți, am o mulțime de chestii. Mi-am scos și flori, fluturași, am și iepurași aici. Acestea sunt din lemn și astea sunt numai flori aici. Și am și ștrasurile acestea pe care, sincer, aș vrea să le folosesc pe aceste ouă. Pentru că acestea sunt din plastic și mă gândeam să le pictez cu ceva tempera ca să dea acel aer de ouă vopsite. Și pe astea eventual să pun niște ștrasuri, ceva, sau să lipesc ceva. Mi-am adus și frunzele acestea, iarba, am și chestiile astea.
pe care deocamdată o să le pun deoparte, pentru că vreau să pictez chestiile astea. Flori așa din pâslă și păsărele și am și chestia asta, pe care și pe asta mă gândeam să o folosesc, dar apoi aș vrea să fac grădina aceea, să mai fac ceva în genul de grădina aceea zen și mă gândesc că nu știu dacă o voi folosi în clipul de azi. Și am și chestiile astea care sunt pentru barbecue și mă gândesc să fac ceva ca o găletușă sau ceva în chestia asta. Problema pe care o am e că nu știu cu ce voi umple tot golul ăsta. Aia e problema mea, pentru că iarba aceasta trebuie să stea pe ceva, că altfel n-ai cum. Deocamdată nu știu ce voi face cu aceste ouă, iar chestiile astea sunt foarte abramburite pe aici. Astea așa le-am luat, așa nu le-am făcut eu așa. Așa că o să... Nu știu dacă o să le țin așa, dar... Sau să tai toată chestia asta să nu mă complic să o desfac. Că îmi va testa răbdarea și nu prea mai am eu răbdare în ultimul timp să fac chestii. Am încercat, dar nu are rost, așa că o să tai chestiile astea și dacă e la o adică o să prind eu ceva fundițe, dar oricum vreau să le pun să stea în picioare, nu să le atârn. Am vrut să fac inițial o chestie cu niște rămurele, așa că dacă aveți oulețe din astea de plastic, puteți să luați și rămurele din acelea și să puneți acolo, dar sincer nu știu dacă aș vrea să fac chestia asta eu. Pentru că, nu. După câte știu, am și niște pui din aia de plastic. În fine, o să văd cam ce îmi inspiră chestia asta, pentru că aș vrea să fac astea mai mult, adică nu neapărat de Paște, cât de mai mult spre primăvară, așa. De asta nu sunt convinsă că voi folosi ouăle astea în decorațiunile astea, poate într-una din ele, să fac ceva cu iepuraș și cu ouă, dar în stropitoarea asta aș vrea să fac ceva de primăvară și o să mă gândesc ce. Mi-am adus cutia cu tempera pentru că acrilicele acelea de la Pepco nu sunt ok și n-am reușit să ajung să intru în atelier. Când mă voi întoarce o să văd ce fac. Și am căutat niște modele pentru ouă încondeiate și sper să vedeți. Am găsit ceva de genul ăsta, o să îmi dau pe imagini. Și aici sunt o mulțime de modele. Sincer, nu vreau să fac ceva foarte complicat, pentru că nu vreau să dureze o veșnicie videoclipul. Și așa că o să aleg chestiile astea simpluțe, așa. Flori, stele, cruci din astea. Sper să iasă ok. Pe ouăle acestea, nu știu dacă dau cu alb, dacă se vede. O să folosesc acrilicul, cred că e mai puternic ceea ce am eu decât tempera. Poate cu alb o să dau pe astea închise și pe astea mă gândeam să dau, nu știu, cu alte culori.
Mai sunt și acestea. Nu știu dacă merge cu alb. Poate merge. Facem o încercare. 1000 de modele. Știți să încondeiați? Eu am o sculă din aceea de încondeiat. Anul trecut am încondeiat pentru prima oară ouă la școală. Dar anul ăsta nu știu dacă voi încondeia. Dacă o să fiu în Sibiu, poate o să fac un videoclip cu voi, să încondeiem niște ouă. Dacă nu, asta este. Data viitoare. Eu o să pun, o să mă apuc să pictez pe ouă și ne mai auzim mai încolo. Să știți că nu este ușor. Dacă ați făcut, dacă ați încodeiat-o vreodată, să știți că este foarte greu, chiar și pictatul pe ele, pentru că, rog, acum am de ce ține, dar pe un ou normal, da, este destul de complicat, mai ales cu ceara aia, pentru că întâi se dă cu ceară și apoi se pictează peste ceară după ce s-a uscat și de-abia apoi se încălzește ceara deasupra unei flăcări și se șterge ouul și rămâne doar desenul făcut, dar este foarte complicat. Sincer, am făcut anul trecut și mi s-a părut foarte greu. Sper că vedeți că am aprins lumina. Dacă încercați așa ceva, adică și să pictați, cred că merge să pictați cu acrilic și pe ouăle acelea normale. O să vedeți că este destul de complicat, dar cei care reușesc fac asta de ani de zile, așa că practica este totul. Trebuie doar să aveți curaj și spirit de artist, pe care îl are toată lumea. Eu încerc aici niște desene pe care le văd pe ouă, dar puteți să faceți ce vă vine în cap. Iepuraș sau eu știu ce. Acum, din câte știu, sunt niște tradiții cu pictatul ăsta, adică cu încondeierea ouălor. Noi le facem doar de amorul artei. Așa că sper că veți face și voi ceva.
pe ouă anul acesta și că vă dau niște idei. Și nu trebuie să fie perfect, că oricum viața nu e perfectă, așa că să încercați. Acum, sincer, cel mai greu e să usuc chestia asta, pentru că la ceară se usucă imediat ceara aceea, dar aici trebuie lăsat un timp. Și nu mai știu ce să fac. Pe acesta alb o să încerc un negru, să vedem cum iese. Pe astea s-au cam uscat, deși când le-am folosit, nu de mult. O să fac ceva ce nu e în formele acestea de încondere a ouălor. V-am zis să vă lăsați creativitatea să zburde, că despre asta este vorba. Trebuie să ne placă nouă ce facem în primul rând. Până se usucă acestea pictate, m-am gândit că acestea o să le las așa cum sunt și nu o să mai intervin peste ele, iar peste acestea mă gândeam să pun niște ștrasuri din acestea pe care le-am în această cutie, pentru că nu cred că am chestii micuțe pe care să le lipesc pe ele. Noroc că m-am uitat că mai am și chestia asta cu buburuze și vreau să o folosesc în ceea ce fac azi. Am inimioara aceasta, am găinuța aceasta și pe ea vreau să o folosesc. Steluța asta nu. Nu cred că am chestii pe care să le pun pe ouă. Aș avea astea, dar nu vreau să folosesc chestiile astea de sticlă pentru așa ceva, pentru că ouăle sunt de plastic și n-are rost. Am mai am chestia asta? Da, nu.
Nici asta nu. Filtrele astea nu. Doar astea două o să le folosesc. Tot căutând ce să pun în această tropitoare și în coșulet, am găsit mărgelele pe care le-am cumpărat rândul trecut din SH și mă gândesc dacă nu... Văd că sunt și iepurași aici. Wow. Sper că vedeți că am 100 de lumini aprinse pe aici prin casă, ca să vedeți. Și cred că e destul de mic pentru ouălețele acestea. Și mă gândesc dacă nu ar fi frumos să folosesc mărgelele. Am și frunză. Am pus toate. Ok. Asta mi se pare cam prea mare pentru ou sau vedem. O să bag pistolul de lipit în funcțiune și mai las afară deschis ca să folosesc din ele. Mi-am adus 5 batoane din astea de lipit, sper să ajungă, oricum mai am destule. Și mă gândesc acum cum să prind chestiile astea. Acum aș folosi și din ștrasurile acestea pentru că am destul de multe. Din astea așa. Care sunt mai micuțe. Că dacă sunt foarte mari aglomerează mult oul. Pentru că oricum sunt ouăle foarte mici. Deci nu... Dacă aveți mai mari, puteți folosi și bling-bling-uri mai mari, dar eu zic că astea sunt destul de ok. Și o să încerc pe unul să vedem cum iese. Dacă îmi place ce iese. Să pun așa. În genul la care am văzut acesta. Care are tot felul de bulinuțe și tot așa să pun și eu. Și poate pe lângă o să mai pun și altceva. Numai să stea prinse. Chestia asta mă bagă într-un fel în spiritul acesta al sărbătorilor pascale. Așa arată și sincer îmi place foarte mult. Se pare așa ca un ou Faberge. Telefonul se vede foarte bine, dar în realitate arată mult mai bine. Acum o să încerc, cred că o să mai fac încă unul cu astfel de ștrasuri și cred că pe acesta galben, pentru că mai am două portocalii. O să încerc să lipesc chestiile astea și mărgelele să vedem. Sunt curioasă cum arată. Am impresia că sunt prea mari mărgelele astea.
Dacă ar fi așa. Le pun așa. Fac unul de probă. Să vedem dacă am unele mai micuțe. Și apoi vedem cum le fac pe celelalte două. Așa arată oul nostru. I-am pus și din acestea micuțe să fie așa ca niște flori și îmi place tare mult cum a ieșit, sincer. Cred că cel mai frumos dintre toate. Da, și foarte migălos. Mi se pare așa ca un Lego. Nu știu dacă o să mai fac din asta. Să fac încă unul din asta. Mai am unul aici. Da, mi-a foarte mult timp. Nu știu ce să zic. Eventual să pun din acestea micuțe peste tot, ca în genul la acesta cu ștrasuri, dar să pun și un iepuraș. O să încerc să văd ce iese. Așa arată acesta. E cam ca cel cu ștrasuri, dar mi se pare ies mult mai în evidență mărgeluțele. Singura chestie e că acest pistol de lipit în general lasă foarte multe pânze din astea de lipit și e foarte complicat de luat dintre toate aceste mărgele. Da, acesta este încă unul și pe acesta, sincer, cred că îl voi face tot cu ștrasuri pentru că e mult mai rapid și nu mai trebuie să mă complic cu atâta lipit. Și vreau să fac cel puțin o decorațiune în seara asta pentru că, sincer, nu mai am foarte mult timp și sper să reușesc să editez vlogul astăzi și nu mâine. O să vedem. O să vedem și eu și voi când o să fie pe canal, dar eu sper că în seara asta. Ok. Nu știu dacă voi mai folosi mărgelele.
Așa arată acesta. Am folosit două tipuri de ștrasuri și sincer îmi place tare mult. Ouăle astea nu o să le pun într-o ghirlandă sau pe ceva. Mă gândesc că nici nu o să le pun fundiță sau, mă rog. Vreau să încerc să incorporez măcar 2-3 în ceea ce voi face în seara asta. Dar o să vă arăt fiecare ou în parte cum a ieșit. Acestea sunt cele pictate. Încă nu s-au uscat. V-am zis că tempera asta e ciudată rău. Acesta, apoi acesta așa, cu floricele. Sunt foarte multe modele pe internet, așa că vă puteți inspira de acolo. Și eu tot de acolo le-am luat. Trăiască internetul. Știu că se fac, atunci când se încondeiază, se fac niște modele din acestea tradiționale, da. Noi nu am încondeiat, așa că doar le-am pictat. Sper să nu deranjez pe careva. Și acesta cu căsuțele de ciupercuțe, ar trebui să pun niște puncte albe, dar n-am mai pus. Și acesta. Sper că vedeți. O să le țin așa acestea și cele pe care nu le-am pictat eu. Dar mie sincer cel mai mult îmi place asta. Asta îmi dă așa un vibe de Lego, v-am zis. Deși se vede peste tot lipiciul ăsta de la pistolul de lipit. Sper să și țină că e plastic pe plastic. Nu știu cât va ține de mult, dar deocamdată e destul de tare tot ansamblu. Iar acum o să mă apuc să fac o decorațiune, cel puțin o decorațiune. Eu aveam plan 2, dar o să vedem. Am tot căutat ceva carton gros să pun înăuntru. Erau bune rolele acelea de la hârtie igienică, dar nu mai am niciunul. Așa că o să tai din cartonul acesta de la mașina de găurit și sper să fie ok, destul de puternic. Mă gândesc să fac în paralel ca să pot să termin mai repede. Dar o să văd acum cât de rapidă sunt. O, ce greu să taie chestia asta. Că nu folosesc nici foarfeca corectă. Așa am stricat foarfeca asta, tăind tot felul de chestii. Ok. Acum, mă gândeam, scuze, să pun în straturi așa, în sus. Dar, nu știu dacă... Nu știu dacă rezistă cartonul ăsta. Opa.
Nu știu cât vedeți, dar e așa puțin înclinată toată chestia asta. Am pus cartoanele acelea în trepte și le-am și prins cu pistolul de lipit ca să stea cât mai fixe. Iar acum e ok. Mă gândeam să mai pun și o altă, tot așa ceva cu ca un pod, dar nu știu dacă voi mai face asta. Acum vreau să fac în chestia asta ceva primăvăratic și anume cu toate nebunile astea de leam de primăvară. Uai, deci aici e, iar am făcut o mulțime de iarbă peste tot. Sper că și vedeți. Ceva de genul acesta, să pun diverse chestii înăuntru, dar vroiam ceva cu căsuțe și păsărele. Și am și flori din acestea pe care le-am luat special să folosesc, să le folosesc la așa ceva, dar am și iepurași. Acestea sunt din lemn. Și nu știu cât de bine vedeți. Mă gândeam să pun așa sau am căsuțe, dar vreau o căsuță mai mare. Asta e cu verde. Oh, am cu roz. Am aceasta cu roz. Și mă gândesc să le pun cumva așa și păsărele. Nu mai aduc aminte dacă am păsărele vreun fel, dar am acestea de pâslă. Și aș putea să le pun pe aici. Dar, înainte, vreau să tai din floricelele acestea și eventual să bag, nu știu pe unde, cred că din asta o să tai așa, să vedem cu ce. Că dacă tai iară cu asta, oare se desprind? Nu. Încercăm cu, dacă tot am stricat-o, măcar să stricăm până la capăt. Și cred că mai mică, o vreau mai mică. Ok. Din păcate o să auziți zgomote ciudate, dar asta e vecina care așa face ea. O să încerc să tai toată chestia asta și să... Cine o poate tăia? Că ăsta săracul nu vrea. Încerc cu cutter-ul, sper să și taie și fără să mă tai eu. Ar fi ideal. Fluturii ăștia mi se par cam mari pentru această stropitoare, dar nu să aminte că am fluturașii aceștia care sunt destul de micuți și păsărelele acestea din plastic care cred că erau ceva pentru un joc ceva, nu știu exact, dar se potrivesc foarte bine și aș putea să asta ar merge și prinse aici, sau undeva aici, dar o
să mă gândesc dacă nu cumva aș putea să le prind pe amândouă. Avem și trandafir? Nu merge. Credeam că pot să prind două, dar nu. Mă gândesc cum să pun. Ca să nu se vadă chestia asta, mă gândesc. Și dacă ar fi din spate, s-ar vedea. Deși poate nu e așa mare problema. Am și florile acestea, dar mai am pe chestia asta, dacă îmi găsesc farfeca, căci e aici, nu mai găsesc nimic. În pachetul acesta sunt și păsări. Acum n-am numai verzi și galbene. Și sunt așa. Nu știu cum ar da. Aș putea să pun un păsăric aici. Cred că mai degrabă folosesc acestea decât astea. Că sincer, poate o să folosesc și una din asta aici. Dar nu-mi place cum o chestie aia pe spate. Da, deci până la urmă rămân la păsărelele acestea. Cum le vreau acum. Da, decidi. Căci am și cu verde, dar parcă n-aș vrea păsărele verzi. Că e cam mult verde peste tot. Și am iepurașii aceștia, să-i desfac și pe ei, că se aseamănă puțin cu găinușa aceea și cred că sunt ceva magnet sau? Arată așa și pe spate au chestia asta de prins, dar aș putea să-l pun așa, undeva aici. Să-i facem și lui un culcuș pe aici din ceva flori. Ca să estopăm rozul, adică nu să-l balansăm puțin, rozul ăsta de la căsuță. Aș putea să folosesc niște frunzulițe aici. Și cred că așa o să și fac. O să pun aici să vedem. Ca să-i fac așa ca un culcuș și pentru el.
Îmi o să aminte că am florile acestea care sunt pe clește, din păcate, și spuse invers, că puteam să prind așa, dar fiind puse invers, mă gândesc să le prind într-un fel așa. Să și vedeți ce fac totuși. Cred că așa. Și se poate folosi și pe post de suport pentru diverse chestii. Dar cum o prind eu aici, asta e problema. Ca să și stea cât de cât bine. Cred că îl prind exact aici. Mă gândeam ca pe chestia asta de la stropitoare să nu fie chiar atât de simplă și să o umplu cu floricele din acestea. Am aici în borcanelul acesta și o să caut niște floricele mai mici. Că aici am de toate culorile, am și așa. Și aș vrea mai micuțe ca cele mari. Oh, și roz așa. Cred că am și verde, da. Astea verzi sunt cam prea mari, parcă. O lăsăm afară. Și încă una roz. Mă gândeam să pun un fluturaș pe florile acestea, pentru că am încercat cu căsuță din aceea de păsărele și e parcă prea mult. Dar să vedem cam cum ar da și să fie aici mai mare și la bază mai mic. Încercăm, că până nu încercăm nu știm dacă ne place ce iese. Uai, o să bag toate chestiile astea. Din păcate, doar atât am reușit să fac astăzi. Ouăle și această stropitoare. Coșulețul acela când voi veni. Pentru că nu mă car cu toate nebuniile astea acasă. Nici n-aș avea unde să le pun. Dar sper că v-a plăcut și v-am inspirat. Oulețele. Să-mi spuneți care din aceste oulețe v-au plăcut cel mai mult. Că poate anul viitor, sau cine știe, dacă sunt aici de Paște, poate o să îmi condez câteva ouă, dacă vreți să vedeți așa ceva, dacă nu anul viitor. Sincer, chiar îmi plac cum au ieșit. Mă gândeam să
fac o lucrare cu ouăle astea. Nu neapărat ca să fie de Paște, dar o să văd ce o să fac cu ele. Deocamdată o să le pun la un loc și mai vedem. Îmi place cum a ieșit stropitoarea. Mă bucur că am avut ideea cu cartoanele acelea, pentru că dă așa și un aspect de adâncime. Când te uiți, nu-i chiar plat totul și vroiam să fie nu chiar la nivelul stropitorii aici la margine. Da. Mă bucur că am avut ideea să fac chestia asta. Nu știu la ce o să o folosesc. Probabil pe post de decorațiune sau ceva. Dar da. Sper că v-a plăcut videoclipul. Noi o să ne vedem săptămâna viitoare. O să văd și când. Pentru că săptămâna viitoare este Sinfonia Lalelelor. Deci voi merge la Sinfonia Lalelelor. Anul trecut n-am fost. Cred că n-am fost. Am ratat-o anul trecut. Dar o să mă duc anul ăsta. Sunt curioasă că zicea că o să fie nu știu ce mare spectacol pe acolo. Să vedem că acum 2 ani n-am fost prea impresionată. Dar în funcție de cum e vremea, o să încerc să merg și la zoo. Poate reușesc de data asta, în ciuda durerilor pe care le voi avea, dar sper să fie totul cu succes și să scap de tot balamucul care e cu dinții. Da. Sper că v-am inspirat, v-am dat idei pentru Paște sau, de ce nu, pentru orice. Vă doresc o seară frumoasă, plăcută și o săptămână cât mai inspirațională. Noi ne vedem săptămâna viitoare, sper.